1881, scrisă de Ioan Slavici, care era numai unul. E o nuvelă în proză cu caracter psihologic. Haide să începem cu asta, că așa îmi pare logic. E o specie genului epic cu un fic narrativ. Personajele nu-s multe, sunt descrise mai sucit. Intriga e ca la carte, schimbă ce e incipit. Accentul cade pe personaje, nu pe ce-au pățit. Tema operei, oglindirea vicii sociale, dar și efectele nefaste din cauză că nu are ghiță. Vrea să schimbe viața, ăsta e conflict interior, dar se ceartă și cu Lică, ăsta e conflict exterior. Naratorul operei este unul omniscient, dacă ne uităm pe vorbe este și omniprezent. Perspectiva obiectivă, că el e impersonal, relatează la persoana treia, e ceva normal. Expozițiunea îl prezintă pe Ghiță Cizmar. Îi plăcea munca, era onest, dar era veșamar. A luat în arendă căciuma din mola cu noroc. A început să facă bani și a rămas tot credincios. Apariția lui Lică îi dă butenei de cap, că îl influențează pe Ghiță să lucreze murdar. Ana are o presimțire că nu e bine ce face, dar Ghiță se bagă cu el, începând străinare. Pe parcursul acțiunii observăm Ghiță se pierde, nu-i mai pasă de Ana, nu știe cum să o trateze. Jefuiește și ucide, mai și minte. Se vede pe el că nu era cu minte. A început să aibă remușcări, s-a aliat cu pintea lui Lică să-i facă cheie, că atât i-a putut mintea. Nu mai are nici conștiință că el s-a pierdut pe sine. Nu se autodenunță, Doamne ce scada să anunță. Lică nu știa ce să mai facă, nu era de bine. Și o aruncă pe Ana în brațe la Lică. În fine, Ana se cuplează cu acesta, că-i bărbat serios. Dacă nu ești asumat, rămâi doar un sperios. La final Ghiță omoară pe Ana, i-a venit rândul și a fost omorul de rău. Că așa a vrut să mă dă ul, opera e realist. Realitate socială, faptele sunt verosimile. Faci prezentare larbă, la finalul comentariului trebuie să faci încheierea și recam tot ce-ai scris. Vreau să subliniez ideea că ăsta e doar reper. Trebuie să înveți tot, să termin bine cu bacul și să iei o notă top.